venit la această competiție Câmpul Lung Express! Bine v-am găsit! Fie ca cel mai bun dintre voi să câștige! Vă felicităm! Voi sunteți cele 8 echipe care au câștigat proba de departajare și au ajuns mai departe. Deci pentru voi Câmpul Lung Express continuă! Noi avem așadar pe... Georgiana? Eu sunt Carla. Ne-am cunoscut în clasa, nu? De ce ați ales să participați împreună? Carla era cea mai bună opțiune. Și singura. Era cea mai bună opțiune, nu era singura opțiune. Sunt Voina Valeria de la clasa 10B. Sunt Hoaghea Luciana de la clasa 9. De ce ați ales să participați împreună? A fost o decizie grea atunci când m-a abordat și mi-a zis să particip alături de ea, dar până la urmă am zis că n-am nimic de pierdut, așa că... Am milogit de ea jumătate de oră să participe cu mine și până la urmă am reușit. Eu mă numesc Georgiana Și eu, Daria? și noi ne-am cunoscut în clasa 9. De fapt, la sfârșitul clasei a 9 am început să fim prietene, că până atunci nu aveam nicio treabă. Da. Și e un buton și nu știu. Sunteți Am mai auzit discuția asta. Care schimbe. Doamne! Eu sunt Ariana. Și eu sunt Andrada. Și am ales să venim la acest concurs. Pentru că nu aveam alți parteneri. Voiam să încercăm ceva nou. Sunt de acord, continuă. Am vrut să vedem cum este experiența Câmpul Lung Express, cu adevărat. Bună, eu sunt Alesia și ea este prietena mea, Andreea. Ne bucurăm că vom face parte din acest proiect educațional și sigur vom învăța și vom experimenta lucruri noi. Am intrat în această competiție cu gândul de a înregistra, de a avea cât mai multe experiențe noi și de a avea cât mai multe crize de râs ca la școală. Bună, eu sunt Stoica Nerica de la clasa 9B și este cunoștința mea. Olteanu Alicia și ne-am decis să venim la acest concurs. Trebuia să venim cu doi prieteni de-ai noștri și am făcut un pariu cine intră. Și am intrat noi, n-am intrat ei, deci e bine. Bianca și Bianca! Șut bară gol 01 Gica Hagi. Fiecare echipă are o cameramană care vă va însoți și filma peste tot. Acum predați cardurile și banii, iar telefoanele dați-le cameramanilor echipelor voastre. Da, sunt Aveți 16 locații pe care trebuie să le parcurgeți. La fiecare locație se află cel puțin un voluntar. Dacă aveți neclarități legate de probe, el vă va oferi informațiile suplimentare, dar nu vă va ajuta în realizarea probelor. După ce terminați, el vă va da un plic cu indiciuri pentru următoarea destinație și un obiect. Când ajungeți la penultima locație, trebuie să aveți 14 obiecte. Acolo veți afla și ce trebuie să faceți cu ele. Noi ne vedem în ultima locație. Aveți întrebări?